O pe mine acum. Salutare toată lumea, eu sunt Robert și m-am găsit la un episod de League of Legends alături de prietenul meu să-i căut aici pe Barosăneală. Ne distrăm și noi o leacă pe League of Legends, pentru că îl disper să facem episoade, că eu am nevoie de episoade, că o să plec de acasă. Ce mie îmi place să Da. fac. Nici eu n-am episod, așa că... Da, rip. Da. Ce să faci? I have more AP than you rise and my AP runes are done. Da, bine, nu-mi pasă. O, joci Alistar, joci cu făcuța Milka. Da, ce să faci, nu? Și na, vreau să merg full tank de data asta și următorul episod joc tot Zek. Numai că vreau să merg... cum îi zice? Să merg... Cum îi zice? Hey, what the fuck? Următorul episod vreau să merg full la pest, gen. Relay și toate temele. Masca aia... Liandre, ceva de genul, nu mai știu cum se numea. În fine. Da, de când am mai jucat și Zek. Era main într-un timp. Bă, ce mănânci? Câinele meu nu știu ce mănâncă. A. Câinele meu a rămas cu mine și na. Nu știam ce tot mănâncă, că stă cam cu minte, că de obicei nu prea e cu minte când stă cu mine. Că de mine nu prea e frică. Că na, eu nu prea-l cert. Dar mănâncă, nu știu ce os. Bravo, stai cu minte acolo, așa. Oricum nu se aude, asta. Ăsta e norocul meu, pentru că am ca un fel de pop filter la microfon de la căști. Ce ai de viața mea? Ce e? De ceva... Cred că farmează mai mult decât asta. Deci pur și simplu stă acolo la feca. Știi? Auto-atacul, a? Ceva în gen. Și deja eu prins blitzul eu, știi? Da. Șmecher atunci. Cred, nu știu. Stai, acum cred că mă aud mai bine. Zici tu ceva ca să văd aici cam cât de Ble, tare ble, te ble, auzi. ble. Da, e ok. Ne auzim cam la fel. Ok. Pac. Și da, 2 episoade pe zi, unul la ora 10 dimineața, unul la ora 5 seara, deci nu uita. Trebuie să te uiți, dacă vrei. Deci acum lumea Ce asta. trebuie să te uiți, dacă vrei. E și tu acum. Ceva în gen, te obligi, dar dacă vrea. Da, na. Și tu acum. Da. Nu prea are rost. Hai mă, copilă. Vezi că o să-ți vină pe bota, Momu. Nu știu, presimt că meciul ăsta să-l pierde, nu știu de ce. Păi Au șocă. teamfight, Deci asta au pur și car. simplu mere aici și stă. Îl poți și dacă e Oh, los. cata, nu, normal e prea adecvată, readings. Și nu pasă dacă tu joci ADK-ta, eu vreau doar să câștig meciul. Că la promo. Dar nu s-a decată. S-a Alistar, uitat. Nu, Kata, că zicea nu știu ce, că ea joacă normal Kata de așa. Nu știu, MF, de parcă, în gen pot să citesc gândurile lui Blitz, știi? Că știu unde, cam ce fac Blitz playerii. Se duc în bușuri, etc. Dar ea stă. Hai mă, pel. Nu, că m-am gândit și de mine. Da. Ăsta ce face? Eu îi dau ping că... Na, în fine. Da, ce să faci? Bronz 2, nu? Bronz 2, bronz 2. Da, asta e. Filmează, filmează. Vezi, n-ai 2 monitoare. Da, și că am avut. Da, dar nu ai. Da, dar tu folosești laptopul ca să te joci, nu Da. folosești Bă, monitor. da, ce bine, acum mă bucur că am laptop, că dacă acum când plec în România, știi, pot să iau laptopul cu mine. Eu, oricum, calculatorul de multe ori îl iau, știi? Da, numai că eu n-aveam cum să-l iau, că merg cu avionul. N-am unde să bag calculatorul în avion. Yeah. Hai! Nu, că bagaj poți să-ți iei de mână sau plătești ca să-ți iei la cală, gen. La cală? La ce? Da, adică cum ar veni bagaj mare de 25 de kg, 20, ceva de genul. Câte Din ala chile mare. crezi că are un calculator? Doar nu ai vrea să bați calculatorul acolo.
Că nici tu n-ești pe treaba ta. Când, cum îi zice, când scoți bagajele, când intri acolo în aeroport, se pune să bagi tot ce ai electronic și din astea, știi? Pe o tăviță dacă ai mers cu avionul vreodată. Și cum zice, acolo Am mers odată în Spania. trebuie să îți lași de când telefonul și astea, știi? Că știu că mă pus să-mi scot laptopul. Na, ce? Scoți calculatorul e în geanta mare. N-am cum să vi-l arăt. Așa, asta-i spui. Hai că vin, te ajut, hai. Da, chestia că eu am 800 de kilometri până în România, deci nu cine știe ce. Tu. Da, eu? Aia e problema ta. Am prieteni care, gen, merg în România din Anglia. Hai, frate! Rip. I was near you. Da, să-i dau când îi dau, când îmi dă ea ping, dar ea nu a văzut când eram lângă ea. Dacă ea a murit, ce să-i fac? A murit, doamne, Înțeleg că Cali e OP, dar nici și Catarina e OP. Da, și Catarina e OP, da. Catarina noastră nu e OP. Pe ea să zic. Hai de viața mea. Ha, ce mă doare când văd pe asta că farmează. Da. Și da, ce am să zic, mă gândeam cum ar veni să fac o serie de funny moments din videoclipurile normale, să fac cum ar veni funny din ele. Să editez și na, să fac un fel de serie. Sau highlights. Da, ceva de genul. Hai, frate, hai. Nu, îmi face poc acum. Nu, n-are rost să mă bat cu el. Hai, frate, hai. Și acum să vezi ceva în gen că îmi zici. Că... N-avea rost să mă bat cu el, că mă bătea. Cel mai probabil aș fi luat bătaie de la el. Da. Hai, frate, că țin lane-ul. Așa, hai, descurcă-te, că mă bate prietenul tău, pisică. Kill, așa, în sfârșit. Oh, gata, with the place. Eu la jumătate de oră ca să ajung la aia. Nu știu ce-a făcut, că nu m-am uitat pe bot. Eu îi țineam lane-ul ăla și încercam să-l bat pe ăla, dar... Și nu suport, frate, că... Dar ia-ți osul, că ți-o picat din gură, retardule. Da. Nu, el nu știa unde Max? e osul, că îi picase osul. I-a picat din gură și nu. Și nu te aude, că-s pe căști. Hm? Deci, acel moment când ești retardat, ia osul în gură, l-aruncă și fuge după el. Da, yay! Se joacă singur. Îmi place când ăsta ce se joace singur, nu trebuie să-l bagi în seama. Da, frate! Deja. Să înțeleg că nu vine la tine, nu te ajută, nu face nimic. N-are rost să merg pe bot, că... Da. Fapt, hai că vin, mă să fac blue. Da. Ce să faci? Nu pasă de ce zice Cata. Are 1-3, deci. Hai bot. Hai că-l... Aia ce face? Da. Cine? Asta e degeaba la voi pe bot. Hai, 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 hai. Ah! Că mă trage ăsta. E, Da, n-ai... mor. Da, l-am dat aici. TP, TP. Da. În fine. Asta ori pe Rise autofill. joacă cu Ignite. Rise joacă cu Ignite. Da. Tu... MF. Da, uite ce face Cata. Da. Pare că moare. Oh, acum moare. Cred. Bă, dar pleacă, frate. Da, bine.
ce îmi place foarte mult că gen își dă becul la HP pur și simplu în fața bușului, unde e pur și simplu blitz. Adică poți să gândești tu logic, ceva în gen. Că e ăla cam în bușuri stă, ca să nu-l vezi și el să te tragă, nu? Păi da, asta e logica lui Blitz, un player de Blitzcrank. Da, Hai pe mid, să te fidezi. Retarle, nu mă linge! Așa. Bă, venea la mine și mă lingea pe picior. uite-te frate, deci la F, R, U, autofill. Nu nimic că eu uzi autofill, dar știu să joc suport, asta e faza. Hai să merg pe top atunci. Dar nici pe top nu cred că fac ceva. Că-i dau ping la asta, el pare eu că nu o să mă ajute. E o chestie că a juca agresiv, da, cu asta să joci agresiv, mai talentat să fii. Hai, hai, hai! Am un Hai frate că ți las kill-ul! Așa. Da. Clar. Oh! American Sniper. American Sniper. Clar, easy. Au. Nu mai da în mine turetă nesimțită. Au. Am uitat să-mi iau ăla. Mereu uit numele de la căcata asta. De la Lens. Sweeper. Lens. Da. Hai pe bot. Îi Hai că dăm, venim pe bot. îi dăm un tower dive. Da, hai că suntem toți. Îmi zici când te bagi. Hai. Hai că tanchez. Ce frum... Da. Fugiți, fugiți, bă! Un basic, mă! E first tower? E Da. first? Bine, merg să o iau atunci. N-ai damage. Nu te du să o iei. Că n-ai damage cu Zek în turetă. Și nu-ți dă acolo back. De ce? Că oricum am flash. Mi-au... Hai că mi-au ăștia. Ce au ei? Au Akali. Cred că merg... Hai că iau relay prima dată, ca să am niște damage. Hai pe bot. Bă, ia fac Drake-ul, Drake-ul. Oh, mamăi. MF. MF 58 farm. Ți-am zis că asta farmează cu Bă, ce autoatacul. faci? Ce faci? Bă! Hai, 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 hai. Oh! Predicted. Easy. După asta mergem. Nu mergem după tureta. Bă, da, cât de bun sunt, mă! Da, dați-mi tureta că mor aici. Bă, da, am dat acolo și n-aveam vision, dar i-am prins pe amândoi. Eu zic tureta, tureta. Tu te duci după chironiață. Nu, dar vreau să-i Obiective, mă, obiective. Hai, mă, după ei. Chiar o să te bagi? Uite ce am făcut. Oh, oh. Le-am dat bait, bă, deci eu am făcut toată faza acolo. Uite și pe Mumu. Uite-l pe Mumu. Help! Nu pot. Cum nu poți? Practic, du-te. Teoretic, asta e. Practic, defend. Practic Defend. suport alistar. Defend, bă, defend. Defend. Sunt mă, uite de bridei. Bă, trebuie să fac jungla, frate, că eu n-am. Bă, frate, ce nașpa acum să merg, că cum ninge ca dracu, trebuie să merg pe jos, că nu pot să merg cu bicicleta. Da, eu merg în România aici, stăteam pe
puteam să merg în tricou și bluză de training afară, merg acolo minus 10 grade. Nu-i nimic anormal, a? Eu eram cu tenis și afară. Can I blue? Bă, eu pleacă, mă, de aici. La asta nu-i las blue, dacă vrea cata, da, la asta. Ce cata? Nu-i las. Cata nici ea n-are. De mie. Lumea mi las, mă. Că totuși, ea pui pe mana, eu nu sunt pe mana. Măcar spamează Q-ul ăla. Hai. Că oricum mie, pe mine nu mă ajută cu nimic, și m-am gândit, n-are rost. Aia are ceva cu Jarvan, frate. Ceva are, că... De ce ne-ai luat? De ce ne-ai luat ăla? Ha? De ce? Pleacă de acolo. Ia plec. Nu te văd că pleci. Pleacă. Pe unde sunt? Că acum merg să iau ca aici un ward. Da, nu mai. Bă, de-și-o luat, l-a luat. Da, nu are rost. Ai knock? Da, mă, nu vezi că tot ne reușim să facem ceva. Bă, vezi că e pe mid. Bă, ce e aici? Bă, dar ce joacă Blitz ăla, ești prost? Știu, are vreo 6 pe el. MF? Hai, mă! Și de data asta să scape. Ce facem aici, nu? Nu mai ne jucăm. Tac. Easy. Eu dau pe aici chestii. Dacă nu Hai, mă, și după ăla. Eu merg după el. Hai, try hard. Da, nu mai poți. Luați tureta, că eu merg după el. Asta e că tu ești full AP, am uitat. Nu, sunt full tank acum. Cu mana aia nu cred Nu că chiar ești mai full full. tank, dar... Merg tank oricum, AP tank. Ori schimbi aia în late game. Tu. Da. Tu turrets and for kills, all back. Why back? Na, uite câte turete le-am dat. Vezi, mă? Zek jungle. Vezi? Fost main. Ei, Eu nu vă ajut. Lasă. uite-le aici, că l-am băgat la noi. Aia nu mai. Bă, dar eu nu mai eram acolo, deci... Eu eram deja acasă. Da, ăia dau în tine, tu... Mergi, tati, mergi. Da! Da, pleacă. Ăla te salvează și tu... Cu ce să mă Tu îl salveze? Tu îl salvezi și... Adică toți dădeau în tine, știi? Cum ar veni, i-ai dat oportunitatea să fugă și el... El stătea și se uita cum mureai. Axone! Ești supărat pe viață? Da, pe câinele meu îl cheamă Maxi. Îl cheamă Max. douchebag. Mai retardat câinele. Glumea, mai dezdreabă câinele ăsta. De aia n-ai chef să faci nimic cu el. Nu chiar. Com, ult, mid. Hai toți pe mid să batem pe ea. Shadow Nub, for my 10th quadra ranked. Îi fărăm quadra-ul. Cui? Lui ăla. Lui... Nu știu că i-am dat mut aia lucata. Dar lăsa stopul, când vedeți că e la turet atunci ne ducem. Ce se cacă pe el ăla? No. All drache. Dar nu e încă Drago. Să fie. Ce pro player e ăsta, mă? Deci ne învață, mă! Uite ce pro player! Cea mai mare greșeală. Ce ai făcut, mă, nene, mă? Mor și tu? Nu! Easy! Nu. Ei, mă tot trăgeam în spate, nu putea. Help, please, Gaben. Oh, dai. Ia! Bă, am Mumu. Da, dar eu sunt mort oricum. A, ba nu.
Nu e acolo, nu e acolo, că i-am dat headbutt. Sorry. Ba da! Fugi, fugi, lasă, nu, n-are rost. Că vin și pe aici ăștia. Drache, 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 drache. Hai, frate, să facem Drake-ul, că dacă nu... Zacrita 3, derbaiting. Fură! Hai! Ah! L-am luat? Da, bă, l-am luat, ești prost, eram în aer și am dat fight-ul. Da, dar poți, știi că poți să-l dai Da, din știu, iarnă. că mi-a zis Mihnea, de-aia am făcut asta, că nu știam că poți, ce? Mihnea mi-a zis azi. Sper că nu Și să am dai. zis că vreau să joc, să joc ăsta, știi? Și nu. Și da. Nu știu, dar tu ai chef de Flash Q. Flash Q sau ce? Flash Q. Flex, mă. Ah, nu. Bă, da, MF, A, da-o dracu. îl vrei tu? Hai că le iau. Bravo. Sunt mândru de tine. Și eu de tine. Ia, pot de aici până la red, să zbor. All mid, all go mid. Ce pro player e ăla. Oh, sunt o praștie. Ce ai făcut, mă, nene, mă? Voi dați în ăla. Fiecare cu treaba lui, nu? Și eu vin și-l fur. Da, easy. Easy. Eu făceam red după am venit un E. Bun. LOL. Oh my god, oh my god, oh my god. Mhm. Inhibitor turret. No! And Catarina! S-a dus Catarina pe pită. S-a dus cu Dumnezeu înainte. Doamne, ce credeam că ăsta e AP. AD. Hai pe ei, acum. Hai. Hai pe Ezreal, hai pe Ezreal. Nu, lasă. Bă, dar mă sună Robbie, hai repede în LOL, înapoi. Hai, tăi. Nu scapă. De ce ai făcut Sama suportul? Nu știu, eu dau în cine văd. Da, în fine. Ai noștri au fugit. Hai pic să-i zic la asta că sunt în meci. Sunt în meci de LOL. Așteaptă. Sunt cu Bordi. Venim mă dă la CS când terminăm. 10 min. Așa. Să-mi iau ceva AP în echipă. Cali, să-mi iau AP pentru aia. Să-mi iau Spirit Visage. De fapt îmi iau Spirit Visage că are 200 base health regen. E ok. Nu vă întrebați ce-i chestia aia. Ce? Bâul ăla care tot ziceți voi. Care-i sână. E 2 de S în germană. Știu. Că în gen e Ești- pe semnă de Ah, întrebare. Asta. What the fuck is this feed, though? Da, ce să faci, nu? Meciul ăsta a fost super șmecher. Gen, am început rău, dar... ce boosted am fost. Bă, dar totuși, bine, ei au kill-uri, dar noi avem 5 turete și eu doar una. Eu am 8-2. Mi-am 0,5. Practic, eu îi sparg pe ăștia, dacă mă duceam un pic pe... Na, Ca merg du-te un pic pe, dar... Du-te, up Dar the nu mă flop. duc acum, că mă duc tank, dacă am început așa, așa mă duc. Merg să fac jungla. Nu duc să vărdez. Și când văd un teamfight, vin. Uite aici pe Cali. Ce să faci, nu? Uite aici ce furios. Hai să terminăm odată. Că m-am plictisit de meciul ăsta, mi se pare prea easy, na. Hai la baron dacă vreți. Eu merg să iau farmul de pe Noi top. facem teamfight. By the way. Bă, dar știi că oricum nu câștigați fără mine, nu? Doar dacă aveți Cata în echipă. Nu-i lăsa penta. Te rog. Te rog. Te rog. Oricum Gabriel. e moartă. Cred că acum înjură, nu știu, zic și eu. Vai cât îs, ești prost.
Hai să pușăm pe mid. Ah, ce-mi Pony, plac na. Yasuo playerii. Ăștia, Catarina. Yasuo. Ai ceva cu Yasuo. Fuck, and boom, we win. Vin ăia toți acum, deci hai bază. Vând Unde ăsta. aici? Frate, ce OP, itemele astea de suport. Tu știi, mă, ce OP îs? What the fuck, mă miram de ce am 30 FPS, dar nu știu, gen cum am dus în bază, știi? Nu știu. Hai, dragon, mâncătă-și gruța. Vine vaca în cartel. Bine, bine, hai să facem Draco. În cartel, doamne, în cartier. N-am prea înțeles ce vreau să zici, știi? Și de-aia am zis să las, mai bine atac. Am vrut să spun, vine vaca în cartier. Ce ai, mă? Te-ai năcat. Nu se răcufea. Strănuta și câinele ăla. Vezi tu aici pe plantă? Eu sunt o praștie eu sunt o praștie în sine, nu am nevoie de planta aia sau sar. Păi hai că, na, noi o facem și na, să nu fure, Ezreal în echipă. Eu direct, din zbor. Asta a fost ideea, am vrut să-l iau din zbor, știi? Eu vin la vacă. Hai, pe gânar, pe gânar! Fugi că n-am eu, fugi că n-am eu. Am Dacă dat n-am deja eu ultă. eu- Asta e acum. Cum stau, e perfect! Hai pe ei, hai pe ei, pe ei, pe ei, pe ei, pe lor! Kebab! Iș, Mânc kebab! îmi place kebabul! Iș. N-am făcut... Ba da, am făcut o kill. Mânc kebab! Doar un kill. Asta e. Atâta, mă, ace, Nu știu, ace. eu spamam decât QE, atâta. Eu nu mai muream, doar QE. Păi găjă, mă, găjă. Da, GG. Bă, dar îmi place, știi? Tu când joci jungle, ai mai mult farm decât când joci, dacă joci mid. Da, știu, pentru că în joc jungle știu cum ar fi cum să mă axez, gen ce să merg, știi? Ia totuși Adică îmi place că putem să mergi. ai luat-o pe Catarina la farm. Păi am stat. What the fuck? Care are 5-2 farm. O să murim, da. Ceva în genul, what the fuck? Sau Te care să-mi dea hook. Știam merg eu. să fac, nu știu, Dar tău mor, cred. să fac ceva din junglă. Nu, mor. Am murit. Păcat. Eu știam că trebuie să plec, am simțit. Ai simțit blițul. Nu, am simțit că am văzut că, na, foarte mulți vin din bază. Și am zis că trebuie să merg altundeva, adică în bază. Doar eu vreau să vină Paștele, nu știu de ce. Sau vara. Tu vrei... La tine acolo mai multivară decât iarna. Nu chiar. Adică aici Na. e mai mult primăvară, gen. Na, Primăvară toamnă. și toamnă. Primăvară și toamnă. Că vara e decât o lună, aia fiind august, parcă, da. Adică Doar când o e lună? chiar, adică când e îs 30 de grade maxim, atât e maxim aici. Gen. Lol. Păi na, ce să faci dacă stai pe o insulă, cum ar veni? Da. We need Baron and finish all and boom. All Baron. No. Dar ce-a fost cu planta aia? Acum o să-mi dea flame? Că n-am vrut să le iau, dar... Asta e. Că dacă dă o critică ceva, nu știu. Hai mă pe baron! Nu, că să ăștia. Dă-i Baron bait, dă-i Baron bait. Nu dacă mă bate. Dacă stăm aici toți, să moară Franța. Paralelul. Hai tată, vii o tată. O să termin mai repede, că de 30 de minute, știi? Și atunci
Că se uploadează mai repede. Bă, ăștia se bat, stai un pic. Stai un pic, ăștia mor fără noi. Cam Rambo ei. Degeaba tata, fără tank. N-ai cum. Ce faci, bă? Suca, bliet. Farm pe top, farm pe top, farm pe top, farm pe top. Stai, pe skin o să... Fraiere, aici aruncă arzi. cu scări. Pe skin o să aruncă apărând cu scări. Care? Ignar. Acum, baron. Hai, bă, dar veniți și voi la baron. Că e easy peasy baronul ăsta. Hai, frate, hai. Ding, ding, dong. Ding, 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 dong. Keep the hands ringing. Mi-a venit, nu știu, gen... Când merg la școală, știi, pur și simplu îmi pun căștile. Știi că, na, mă plictisesc pe drum. Și cum tot am muzică care în gen tot mi se pune la playlist. Și tot e așa, ding, ding, dong, ding, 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 dong. Keep a hands ringing. Îmi place mie că eu pe buiul ăsta mă duc pe buiul de shield-uri. Bă, dar nu mai mări. Te-ai mușcă Îl câine? auzi, a? Ha? Îl auzi că mărie? Mm-mm. Bă, dar dacă mări, mă, să nu muși din covor, atâta zic. Ce mai mușcat din covor sau ce? Nu, dar... A, nu, se tăvălește și porc așa prin noroși, știi? Adică așa se dă peste cap și asta. E acrobat câinele meu, ce vrei. E redul meu, fraierilor. Marș, mă, de aici, că e redul meu. Ne-am văzut deja double buff. Bă, dar tu vezi cât îs. Unde ești? Easy. Stai că nu te văd că mi-a băgat la hartă în gen. Bă, dar voi deja dați de așteptați să fac toți dragonii. A, nu mai acum. 12 secunde. Dar nu pasă de voi că muriți, eu vreau să fac Drake-ul. Get the f off here. Acum report me, pariu. Report. Report jungler! Report! Report! Și acum să vezi că vine la... Dar știi că noi toată echipa a pierdut baronul, nu? Da? Mm. Bine, asta e. Și acum să vezi că vine așa și ți-l fără. Bă! Ce mă râd de tine! Ai ei. Eu fac 1v5, fraiere. Dacă era aia pe mai ziceam și eu. Bă, dar ăștia tot la turetă au rămas, mă. Noi facem tot Nexus, bătem tot. Ei, ia cu tot la turetă, Ciao. haide. De pe tot rămâne. Da, Da, mai aici. ce nu înțeleg eu. Acei amu ar trebui să fie Yordle. Și capul lui e cât Akali. Bine, ceau. Ce ai făcut, mă? Așa, a fost acum. Am zis că trebuie să cobor să mănânc în 20 de minute. Mhm. Ok, asta e. Și să te cred eu acum. Nu, serios. Acum am pus, nu știu dacă tu ai auzit, am pus mai din OBS pe mod. Adică doar să nu se vadă pe filmare. Da, tu te dracu de aici. Dar tot mori. Na, mă, hai să vedem, care-i mai șmecheră? Care-i mai șmecheră? Care-i mai șmecheră? Care-i mai șmecheră? Ești șmecheră? Ești șmecheră? Credeam. Bă, de unde să-i noștri? Bă, hai să-i ajutăm pe ăștia. Bă, dar să dă în mine și dă dar în mine. Trebuie să-i luăm pe rând, știi? Aveți grijă să nu vă dea ulta. De fapt, ai grijă tu, că, na, ăștia nu sunt cu noi pe Skype. Oricum, m-au prins-o, dar au prins doar în partea asta. Piu. Cu smite-ul! Ah. Nu vreau să dau Ce râdeam dacă o omora pe Cata. Mai dădea un basic și era moartă. Dung, dung. Eu
poți să tankezi, uite. Nu! Te... Ce urât. Eu era cât merge să intru acolo. Și eu. Hai, cuțu! Miau! Ok, lumea, atât a fost pentru episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și butonul de like și de subscribe. La revedere!